organizezi corect bucătăria. Am primit nenumărate mesaje, primesc nenumărate imagini în continuare cu bucătării și oamenii mă întreabă cum să facă pentru a avea mai mult loc sau cum să așeze masa, diverse probleme. Ideea este că ceea ce am observat, în primul rând, este faptul că bucătăriile pe care le-am văzut în imagini, în majoritatea cazurilor, nu respectă un flux tehnologic. Acest flux tehnologic a fost preluat de la arhitecții școlii Bauhaus, care au stabilit niște principii de ergonomie și de utilizare a spațiului cu scopul de a reduce mișcările inutile și de a preveni accidentele în bucătărie. Practic, prima bucătărie modernă se numește bucătăria Frankfurt, a fost creată de o femeie designer, Margareta Schulte-Lihotzky, și noi am preluat acest model de organizare eficientă despre care vreau să vă spun, pentru că culmea ironiei este că multe bucătării nu se respectă. Am venit într-un showroom dedicat bucătăriilor. De ce? Pentru că am văzut o bucătărie minimală. Cea mai scurtă linie, așezare pe o singură linie, 3,20 m, unde fluxul tehnologic se respectă. Și haideți să vă explic despre ce este vorba. Fluxul tehnologic se referă la activitățile pe care le facem în bucătărie, astfel încât tot ce se întâmplă în bucătărie să rămână pe blat, ca și în urma activității. Adică fie că speli, că toci, că gătești, să nu te muți în partea cealaltă a bucătăriei către masă, ci să păstrezi totul aici, din considerente de igienă, odată și din considerente de eficiență a activității, pentru că nu mai faci mișcări inutile. Pentru bucătăriile care nu sunt pe aceeași linie, există denumirea triunghiului din bucătărie, dar el este gândit tot așa, să aibă laturile cât mai mici, astfel încât între frigider, chiuvetă și plită să faci cât mai puține drumuri, iar tot ce se întâmplă să se întâmple deasupra blatului, respectiv atunci când gătești. Hai să o pornim așa. Care e fluxul corect? Și vă și explic simplu. Fluxul corect este să ai prima dată frigiderul. Ideal este să ai un loc de blat lângă chiuvetă, dar dacă nu-l ai, asta e, vine chiuveta, obligatoriu blat între chiuvetă și plită, obligatoriu. După care urmează plita și dacă mai rămâne loc, foarte bine, e binevenit, după care se pot pune spații de depozitare sau, cum e în cazul de față, cuptoarele încorporabile. De ce a fost creat acest flux? Haideți să facem un scenariu. Venim cu cumpărăturile de la magazin, le punem pe blat, după care le depozităm. Da? Când vrem să gătim, scoatem din frigider, de aceea e bine să avem frigiderul aproape de chiuvetă, da? Combina frigorifică, scoatem, spălăm, după care începem să tocăm, să preparăm, să facem diverse lucruri premergătoare gătitului, efectiv. După aceea avem plita, dacă folosim o parte fără a fi acționată pentru a depozita oale una alta, aici e important când ai cuptor, când scoți o tavă, să ai unde să o pui și atunci e la îndemână dacă ai zona de plită, ideal să fie blat, dar asta e genul de bucătărie
cel mai simplu într-un spațiu mic. Dacă ar fi să fac un rezumat la fluxul tehnologic din bucătărie, este așa: frigider, ideal blat, chiuvetă, blat, plită, blat, corp de depozitare sau pentru încorporarea cuptoarelor sau altor aparate electrocasnice. Acum, o altă mare problemă pe care am observat-o, mai ales la blocurile nou construite, este faptul că prizele sunt poziționate din proiectul dezvoltatorului în spatele locului unde ar veni electrocasnicele. Ceea ce este nu doar greșit, dar este și periculos. Spre exemplu, frigiderul, dacă se întâmplă ceva cu el și trebuie scos din tensiune, nu poți să faci lucrul acesta dacă priza lui este prevăzută în spate. Așa că atunci când vă faceți singuri bucătăriile, aveți în vedere acest flux tehnologic de care v-am spus, cu frigider, blat, chiuvetă, blat, plită, blat, corp de depozitare sau pentru electrocasnice încorporabile, dar și prizele să fie alăturate. Adică, în loc să ai în spatele frigiderului priza, mai degrabă o ai jos, în partea de jos, în lateral, unde ai, de exemplu, masca de chiuvetă, ai deschis, ai acces la priză. La plită la fel, nu în spate, poate să fie, pentru că dacă nu ai cuptor aici, poate să fie sub ea, pentru că scoți un sertar și ai acces la priză, iar în momentul în care ai la semi-înălțime cuptoarele, o priză pentru cuptor poate să meargă sub unul dintre ele și a doua priză deasupra, unde în mobilă se decupează mobila și există acces la ea. De asemenea, la hotă, dacă este o hotă decorativă, cum e cazul de față, se poate prevedea o placare în spate, astfel încât să se mascheze locul de alimentare, dar de asemenea la hotele decorative partea aceasta este ajustabilă, deci priza poate să fie acolo, trebuie calculat acest lucru. Dacă este un corp suspendat închis, în lateral deasupra aparatului de hotă, care are și el o înălțime de 20-25, e în regulă să aveți priza pentru ea. Sper că acest material scurt v-a lămurit și că de acum încolo voi primi mai multe imagini și cereri de sfaturi mai degrabă pe alte dileme decât pentru organizarea bucătăriei. Spor la gătit!